optimiste. Galamaz a blocat acolo, incredibil, și acum șansă de gol pentru Steaua. O minge pentru Surdu, Surdu față în față cu Dani Coman, Surdu și 1-0 pentru Steaua. Gol Steaua! O contră ucigătoare a steliștilor după ocazia monumentală a celor de la Rapid. A blocat Galamaz, Steaua a plecat pe atac și Romeo Surdu deschide scorul în Giuleș. Ce lovitură reușesc steliștii! Surdu n-a mai șutat la transversală. A trimis pe jos acum ca să fie sigur că mingea se duce în poartă. Romică Surdu la ultimele meciuri i-a pus în umbră pe Capetanos și pe Bilașcu. A fost preferat de Marius Lăcătuș alături de Bogdan Stancu. Și iată-l acum pe Surdu răsplătind această încredere cu acest gol marcat și care ne aduce aminte de reușitele sale de la Vaslui. Este al patrulea gol marcat de Surdu în acest sezon pentru Steaua. Primul reușit de el în Cupa României, sezonul 2010-2011. De apreciat și pasa de mare rafinament a lui Cristi Tănase. De neînțeles însă găurile din defensiva Rapidului. Absolut toți jucătorii lui Șumudică erau concentrați în continuare la faza de mai devreme, la acel atac respins uluitor de Galamaz. Au rămas descoperiți și practic în 3 oameni Steaua a destabilizat tot ce mai rămăsese din